Așa cum am mai spus, mai există un semn care dă de gol o femeie infidelă. Iar acest semn nu se bazează pe presupuneri, gânduri obsesive sau pe faptul că te comporți ca un idiot paranoic. Testul acesta este simplu. Nu o acuză, nu creează scandal, doar îți arată adevărul. Așa că liniștește-ți mintea, pune emoțiile deoparte și ascultă cu atenție. Ceea ce urmează să auzi ori îți va aduce liniște, ori îți va deschide ochii în fața unei femei infidele care nu a meritat loialitatea ta niciodată. Dar înainte să mergem mai departe, urmărește-mă pentru mai mult conținut de seducție și educație relațională, iar în profil găsești un e-book de seducție foarte vândut și apreciat de mulți bărbați din România. Acum, hai să o expunem. Este vorba despre testul florilor anonime. Trimite-i flori la muncă, fără nume, fără explicații, doar un bilețel simplu: mă gândesc la tine. Apoi taci și observă. Dacă îți este loială, florile acelea ajung acasă, nu pentru că știe cine le-a trimis, ci pentru că vrea ca tu să le vezi. Va râde, te va tachina, va spune: nu știu cine le-a trimis. Mulți idioți au încercat să se dea la mine. Oricum nu mă interesează. Asta înseamnă transparență feminină. Dar dacă florile acelea nu ajung niciodată acasă, fii atent. Dacă îl faci odată și florile nu ajung acasă, poate fi o coincidență. Dacă îl faci de 2 sau 3 ori, în zile diferite, în momente diferite, iar dacă le ascunde mereu, le lasă la muncă sau nu le menționează niciodată, atunci totul este clar. O femeie care nu are nimic de ascuns are un singur nume în mintea ei. O femeie care are opțiuni începe să ghicească. Când florile ajung anonim, și mai multe nume îi apar în minte, nu le aduce acasă, pentru că aducerea lor acasă i-ar expune confuzia. Florile nu creează infidelitate. Ele expun unde trăiește deja loialitatea ei. Adevărul nu intră în panică, doar vinovăția o face. Scrie adevărat dacă ai văzut asta și astfel algoritmul să nu șteargă acest videoclip necesar pentru toți bărbații.